Când sergentul Marcus Holloway a văzut o tânără în uniformă de recrut ajutând o femeie în vârstă să-i care cumpărăturile la mașină într-o parcare de supermarket de la periferia orașului Norfolk, nu avea nicio idee că 15 minute mai târziu, viața lui avea să se schimbe pentru totdeauna. Sau poate chiar să se termine, pentru că această fată cu aspect fragil, cu părul ei blond împletit îngrijit, s-a dovedit a fi mai mult decât o simplă recrută. Era fiica a 4 legende. Dar mai întâi, lucrurile importante. Înainte de a continua, vă rugăm să ne spuneți în comentarii de unde urmăriți. Părerea voastră ne inspiră să ne îmbunătățim. Samantha Ryder a sosit la baza forțelor aeriene Little Creek din Virginia acum 3 săptămâni. 22 de ani, cu o diplomă în relații internaționale, o condiție fizică impecabilă și o determinare în ochi care îi făcea pe instructor să-și amintească involuntar de propria tinerețe, visase să se înroleze în marină încă de când putea merge, mai precis de când 4 bărbați în uniformă i-au apărut la ușă când avea 6 ani și i-au spus mamei sale că tatăl ei nu se va mai întoarce din ultima misiune din Irak. Capitanul James Ryder a murit eroic salvându-și echipa, iar cei mai buni 3 prieteni ai săi, toți 4 servind împreună în unitatea de elită SEAL, au jurat deasupra sicriului său că vor avea grijă de familia sa. Colonelul David McGregor, colonelul Thomas Vickers, colonelul Javier Ortega și colonelul Robert Sterling, 4 nume rostite pe coridoarele Pentagonului cu respect și o urmă de neliniște. 4 bărbați care au devenit nașii, mentorii și practic singura ei familie a Samanthei după ce mama ei a murit când aceasta avea 18 ani. Nu voiau ca ea să se alăture armatei, au implorat-o să aleagă o altă cale. Dar Samantha era încăpățânată ca și tatăl ei și când a îmbrăcat în sfârșit uniforma, au cedat, dar au cerut un singur lucru, să-i păstreze secrete relațiile, fără concesii, fără tratament special. 37 de ani, dintre care 12 petrecuți în marină, ultimii 5 ca instructor. Un bărbat impunător, înalt de 1,90 metri, cu gâtul bombat și o privire care putea face un recrut să-și urineze chiar acolo pe terenul de paradă, Holloway avea o reputație. Nu una plăcută. Credea că femeile nu aveau ce căuta în unitățile de luptă și nu făcea niciun secret din asta. Mai mult, considera că este de datoria lui să demonstreze acest lucru fiecărei fete care se alătura plutonului său. În ultimii 2 ani, 12 fete au trecut prin mâinile lui, 7 dintre ele și-au retras anunțurile în prima lună, 3 au reușit să termine cursul, dar au fost externate din motive medicale, fracturi, entorse, comoții cerebrale. Comandamentul a închis ochii. Holloway a fost un instructor bun pentru băieți, formând luptători excelenți, iar fetele, ei bine, chiar nu era locul lor. Samantha a terminat pe locul 13. Chiar în prima zi, Holloway a remarcat-o din mulțimea de noi recruți. Nu pentru că era frumoasă, deși era, nu pentru că părea slabă, dimpotrivă se comporta cu încredere, ci pentru că el a văzut acea încăpățânare blestemată din ochii ei. O provocare. Și lui Holloway nu-i plăcea să fie provocat. Ryder, a lătrat el în prima zi de formare, apropiindu-se atât de mult de ea încât ea îi putea mirosi trabucurile și cafeaua. Crezi că te poți descurca? Da, domnule, a răspuns ea privind drept înainte. Vom vedea despre asta, draga mea, vom vedea despre asta. Următoarele 3 săptămâni au fost o încercare pentru Samantha. Holloway s-a forțat cât a putut de mult. Sarcini suplimentare, inspecții la miez de noapte, exerciții de epuizare când restul plutonului se odihnea deja, umilință publică în formațiuni. Ryder nu poate face 20 de flotări, a strigat el în timp ce fata, tremurând de epuizare, încerca o altă serie după 2 ore de exerciții non-stop. Și vrei pe cineva ca el să-ți aibă grijă de spate în luptă? N-a rezistat nici măcar o zi. Ceilalți recruți au tăcut. Unii simpatizanți, cei mai mulți ușurați că nu erau ei, câțiva au rânjit. Soldatul Kyle Thompson, în vârstă de 24 de ani, fost jucător de fotbal american din Texas, credea că Holloway avea dreptate. Femeile ar trebui să stea acasă, să aibă copii și să gătească cina. Repeta adesea acest lucru cu voce tare, mai ales când Samantha era în raza auzului, dar fata nu a cedat. După fiecare umilință, se ridica, își ștergea fața și continua, fără lacrimi, fără plângeri. Chiar și atunci când Holloway a închis-o accidental într-un duș fără apă caldă într-o noapte de ianuarie, chiar și atunci când bunurile ei personale au dispărut înaintea unei inspecții și i s-a dat datoria neregulamentar.
Chiar și atunci când în timpul unui marș forțat, rucsacul ei s-a dovedit a fi cu 10 kg mai greu decât celelalte, cineva plantase pietre acolo. Samantha a rămas tăcută. Își dăduse cuvântul nașilor ei, fără legături, fără ajutor. Avea să treacă prin asta singură sau deloc. Și apoi s-a întâmplat ziua aceea la supermarket. Samantha a ajutat o femeie în vârstă, doamna Harrington, care locuia alături de cazarmă și le dădea adesea noilor recruți produse de patiserie făcute în casă. Holloway tocmai ieșea din magazin cu pachetul său săptămânal de trabucuri când a văzut scena asta. O fată în uniformă râzând, punând genți în portbagaj. Părea un lucru mărunt, dar ceva a făcut click în el. Poate că fusese o zi grea. Poate că soția lui îl tot cicălise în legătură cu pensia alimentară în această dimineață. Poate că doar se adunaseră banii. Holloway se apropie cu fața de culoarea unei sfecle prea coapte. Ryder, ce naiba faci în afara bazei în timpul programului de lucru? Samantha s-a întors, iar zâmbetul i-a dispărut instantaneu de pe față. Domnule, am permisie până la ora 6. O, pleacă. Holloway se apropie aplecându-se deasupra ei. Și tu vei juca rolul de bună? Crezi că asta te va ajuta să rămâi în program? Doamna Harrington, o femeie de 70 de ani cu o clapă de păr gri, s-a încruntat. Tinere, fata asta tocmai m-a ajutat. Nu văd niciun motiv. Nu v-am întrebat, doamnă, a răspuns Holloway tăios, fără să se uite măcar la bătrână. Domnule, eu tocmai... a început Samantha. Taci, a lătrat Holloway. N-am terminat. Te crezi specială? Crezi că zâmbetul tău dulce și acele... a făcut un gest disprețuitor spre silueta ei, te vor lăsa să stai? Nu o să reziști o lună, ești slabă, ești inutilă și mă voi asigura personal că ieși din plutonul meu. Samantha a pălit, dar a rămas tăcută, strângând pumnii. Îți dai seama măcar, a continuat Holloway intrând în frenezie, că adevărații soldați mor din cauza unor oameni ca tine? Vei fi atârnat ca un balast de gâtul cuiva, iar cineva va muri pentru tine. Domnule, acest lucru nu este corect, a spus Samantha încet. Nedrept, a izbucnit Holloway în râs. Îmi vorbești despre corectitudine? Știi ce e corect? E corect când oamenii fac ceea ce au fost creați și tu ai fost creat să naști copii, nu să te joci cu soldații. Tăcerea era grea și lipicioasă. Câțiva trecători s-au oprit privind scena. Doamna Harrington a deschis gura, evident intenționând să intervină, dar Samantha a clătinat ușor din cap. Da, domnule, spuse ea printre dinții încleștați. Holloway rânji încântat de efect. Ce fată bună! Te aștept mâine cu scrisoarea ta de demisie. Acum dispar din ochii mei. S-a întors și s-a îndreptat spre camioneta lui fluierând. Samantha stătea acolo tremurând de furie și umilință. Doamna Harrington și-a pus brațul în jurul umerilor ei. Dragă, asta e greșit. Ar trebui să-l reclam. Nu pot, a șoptit Samantha. Mi-am dat cuvântul, fără ajutor. Dar asta e o bătaie de joc. Pot să mă descurc. Trebuie să mă descurc. Acea noapte a fost cea mai lungă din viața Samanthei. Stătea întinsă pe un pat îngust în cazarmă, holbându-se la tavan. Scrisoare de demisie, predare, recunoașterea înfrângerii, dovedirea că Holloway are dreptate. Numărul. Nu asta. Dar ce putea face? Să se plângă ar fi însemnat să-și încalce cuvântul. Să continue să îndure ar fi însemnat să-l lase să distrugă tot ceea ce căutase. Între timp, la 300 de kilometri de Little Creek, la sediul comandamentului întrunit pentru operațiuni speciale din Tampa, Florida, colonelul David McGregor sorta corespondența. 58 de ani cu spatele drept ca o riglă, în ciuda a 3 rând de gloanțe și a unei comoții cerebrale provocate de explozie. Părul gri era tuns scurt, iar ochii aveau culoarea oțelului. 35 de ani de serviciu, dintre care 20 în unități ale forțelor speciale, printre scrisorile oficiale se afla un plic ciudat. Nu avea adresă de retur, doar un singur rând pe față, referitor la Samantha. Înăuntru se afla o imprimare de pe un forum unde foști militari discutau diverse subiecte. Mesajul era datat cu 2 zile mai devreme. Am văzut un sergent azi jignind o recrută chiar în parcarea unui magazin. A țipat la ea timp de vreo 15 minute, numind-o inutilă, spunând că femeile ar trebui să aibă copii, nu să servească. Fata se ținea bine, dar era clar că era aproape să plângă. Baza forțelor aeriene Little Creek, dacă e cineva interesat. Tipul purta uniformă de instructor cu numele lui pe insignă, Holloway. McGregor a citit mesajul de 3 ori. Little Creek, Samantha lucra acolo. A luat telefonul și a format primul număr.
Tom, sunt Dave, avem o problemă. O oră mai târziu, toți patru s-au adunat pentru o videoconferință securizată. Colonelul Thomas Vickers suna din Afganistan, unde conducea o misiune de antrenament. Colonelul Javier Ortega suna din San Diego, unde comanda o bază navală. Colonelul Robert Sterling suna de la Pentagon, unde ocupa o funcție în cadrul Departamentului de Resurse Umane. I-am dat cuvântul nostru că nu ne vom amesteca, a început Ortega în timp ce McGregor citea mesajul. Știu, a dat McGregor din cap. Dar asta e prea departe. Nu e vorba doar de severitatea unui instructor, e vorba de intimidare deliberată. Ce știm despre acest Holloway? A întrebat Sterling, tastând deja ceva pe tastatură. Verific chiar acum, spuse Vickers, deși se afla la mii de kilometri distanță, având încă acces la bazele de date. Marcus Holloway, 37 de ani, 12 ani de serviciu, instructor în ultimii 5 ani. 3 acțiuni disciplinare, toate respinse. 2 plângeri de abuz de autoritate, ambele respinse din lipsă de dovezi. Un misogin, mormăi Ortega. Am văzut 10 dintre ei. Problema este, a continuat Sterling cercetând mai adânc dosarele, că în ultimii 2 ani 12 fete au plecat sau au fost date afară din plutonul său. 12, Carl. E o imposibilitate statistică, își frecă McGregor nasul. Rata medie de abandon a cursurilor pentru femeile din instrucția de bază este de 28%. A lui este de 100%. Deci îi împinge afară în mod deliberat, a concluzionat Vickers, iar comandamentul mușamalizează asta. Ce facem? A întrebat Ortega. Cei 4 bărbați au schimbat priviri peste ecrane. Îi dăduseră Samantei cuvântul lor de a nu interveni, dar îi dăduseră și tatălui ei cuvântul lor la înmormântarea lui, că o vor proteja. Nu putem interveni direct, spuse McGregor încet, nu ne va ierta. Dar putem asigura respectarea regulilor. Cum mai exact? A întrebat Sterling. O inspecție surpriză, chicoti Vickers. Legală, oficială și complet aleatorie. Rob, ești de la Resurse Umane. Ai putea organiza un audit al programului de instruire pentru a te asigura că respectă noile standarde de gen? Pot, a dat Sterling din cap. De fapt ar trebui. Noua directivă a fost emisă acum 3 luni și multe baze nu au implementat-o încă. Little Creek este pe listă. Atunci hai să mergem. McGregor se lăsă pe spate în scaun, dar cu grijă. Samantha nu poate afla că suntem în spatele tuturor. Dar Holloway, a întrebat Ortega. Holloway va primi ce merită, a răspuns McGregor aspru. Dacă e curat, nu se va întâmpla nimic. Dacă nu, ei bine, dreptatea va triumfa. 3 zile mai târziu, o echipă de inspecție a Pentagonului a sosit la baza aeriană Little Creek. Motivul oficial era verificarea respectării directivei 2024-14 privind egalitatea de șanse în antrenamentul de luptă. Inspecția a fost neanunțată, iar colonelul Sterling a condus personal comisia. Holloway a aflat despre asta cu o oră înainte de sosirea lor și a avut timp doar să-și îmbrace uniforma. Comandantul bazei, capitanul Jensen, era nervos ca o pisică în fața unei furtuni. Sergent, sper că totul este în regulă cu actele dumneavoastră, l-a întrebat pe Holloway în timp ce așteptau comisia în sala de conferințe. Da, domnule, totul este conform regulamentului. Excelent. Acesta este singurul test de care aveam nevoie. Sterling a intrat în cameră, iar Holloway a simțit cum ceva se strânge în interiorul lui. Colonelul era cu un cap mai înalt decât el, avea umeri lați și emana o asemenea aură de autoritate, încât și-a dorit să stea în poziție de drepți și să rămână așa pentru tot restul vieții. Capitane Jensen, a dat Sterling din cap. Colonel Robert Sterling, Resurse Umane ale Pentagonului. Aceasta este echipa mea. Am venit să revizuim programul de antrenament. Da, domnule, suntem pregătiți pentru orice întrebări. Excelent. Să începem cu documentația. Sergent Holloway, am dreptate când presupun că sunteți instructor? Da, domnule. Câți recruți au trecut prin plutonul dumneavoastră în ultimii 2 ani? 123, domnule. Dintre ele, femei? Holloway simți cum pământul începe să-i alunece de sub picioare. 12, domnule. Și câți dintre ei au absolvit cu succes cursul? O pauză. Grea, apăsătoare. Niciunul, domnule. Sterling ridică o sprânceană. Tăcerea se lăsă peste încăpere. Chiar și capitanul Jensen păli. Niciunul dintre cei 12? Întrebă Sterling pe tonul folosit de obicei pentru a clarifica dacă pământul este într-adevăr plat. Ei nu au putut face față, domnule. Toți 12 nu au putut face față? Da, domnule, standardele sunt înalte.
Înțeleg, dădu Sterling din cap și deschise dosarul. Interesant este că rata medie de succes pentru bărbații din plutonul dumneavoastră este de 84%. Asta e cu 6% peste media de bază. Impresionant, dar rata pentru femei este 0. Asta e cu 28% sub media de bază. Cum explicați asta? Femeile sunt mai slabe, domnule, a răspuns Holloway cu o voce plină de încredere. Era evident că repetase această mantră de mai multe ori. Mai slab fizic sau mental? Amândouă, domnule. O poziție interesantă pentru un instructor care ar trebui să antreneze toți soldații indiferent de sex, a închis Sterling dosarul. Capitane Jensen, vreau să văd toate rapoartele medicale de externare pentru recruții din plutonul sergentului Holloway din ultimii 2 ani. Am nevoie și de toate rapoartele disciplinare, programele de antrenament și jurnalele de serviciu. Da, domnule. Următoarele 3 zile au fost un coșmar pentru Holloway. Comitetul a analizat fiecare document, fiecare raport, fiecare rând. Ei au intervievat pe recruți, nu doar pe cei existenți, ci și pe cei care părăsiseră programul. Au inspectat cazărmile, terenurile de paradă și terenurile de antrenament și imaginea care a ieșit la iveală a fost dezgustătoare. S-a dovedit că rănile accidentale suferite de fete s-au produs după sesiuni de antrenament deosebit de intense, pe care Holloway le-a atribuit doar lor. S-a dovedit că sarcinile au fost distribuite inegal, fetele le-au primit de 3 ori mai des. Mai multe foste recrute au fost dispuse să depună mărturie despre hărțuirea și umilința sistematică. Una dintre femei, Christina Marsh, care a demisionat acum 6 luni după ce și-a rupt brațul, a depus o declarație scrisă. În aceasta, ea a detaliat cum Holloway a crescut în mod deliberat volumul de muncă, a exercitat presiune emoțională și a ignorat plângerile legate de sănătatea ei precară. În cele din urmă, în timpul unui exercițiu pe o cursă cu obstacole, el a dat în mod deliberat o comandă care a făcut-o să cadă. Mi-am dorit să servesc în armată încă din copilărie, a scris Cristina. Bunicul meu a fost pușcaș marin. Eram pregătită pentru provocări, dar nu eram pregătită ca un instructor să mă înfrângă în mod deliberat doar pentru că eram femeie. Alte dovezi au fost suficiente pentru a îngropa cariera lui Holloway de 2 ori. În a 4-a zi, Sterling l-a chemat pe Holloway pentru o discuție, singur, într-un birou mic care mirosea a hârtii vechi și speranțe năruite. Sergent, aveți ceva de spus în apărarea dumneavoastră? Holloway tăcea. Pentru prima dată după ani de zile părea confuz. Știi ce mă frapează cel mai mult? A continuat Sterling fără să aștepte un răspuns. Nu e că ești misogin, sunt destui, deși mai puțin decât înainte. Nu e că ți-ai abuzat de autoritate. Se întâmplă și asta. Ceea ce mă frapează este cât de sigur ești că ai dreptate, că ai dreptul să învingi pe oameni doar pentru că s-au născut de sexul greșit. Domnule, eu tocmai taci, spuse Sterling încet, dar foarte clar. Nu am terminat. Vezi tu, nici eu credeam că femeile nu au ce căuta în armată. Asta a fost cu mult timp în urmă, la începutul anilor 90, și apoi echipa mea a fost atacată prin ambuscadă în Bosnia. 4 dintre cei 12 bărbați au mai rămas. Eram înconjurați, răniți și rămâneam fără muniție. Știi cine ne-a scos de acolo? Un medic, o fată de 23 de ani care cântărea cam 50 de kilograme. S-a strecurat prin focul inamic, ne-a târât pe toți 4, unul câte unul în siguranță și ne-a menținut poziția până la sosirea întăririlor. 2 gloanțe în picior, unul în umăr, dar nu ne-a abandonat. Holloway a înghițit în sec. Numele ei era locotenent Sarah Connors. A primit o stea de argint postumă. A murit 3 săptămâni mai târziu într-o altă operațiune. Și de fiecare dată când aud pe cineva spunând că femeile sunt prea slabe pentru a servi, îmi amintesc de fața ei. Și îmi vine să-i scuip în față. Sterling se ridică și se îndreptă spre fereastră. Nu ești doar un instructor prost, sergent. Ești o rușine pentru uniforma pe care o porți. Și mă voi asigura că nu vei mai avea niciodată autoritate asupra tinerilor care au venit să-și servească țara. Domnule, dar există 2 opțiuni, a întrerupt Sterling. Opțiunea 1. O anchetă internă completă cu o audiere publică, mărturii ale martorilor și publicitate. Vei fi demis și vei pierde toate beneficiile și pensia, plus o posibilă urmărire penală pentru abuz în serviciu. Opțiunea 2. Îți depui demisia chiar acum, astăzi, cu mențiunea din motive familiale. Primești pensia standard, dar nu te mai apropii niciodată de nicio bază militară. E alegerea ta. Holloway stătea cu privirea fixată pe masă.
12 ani de serviciu, o carieră, tot ceea ce făcuse pentru el și pur și simplu totul se terminase. Eu voi alege a doua opțiune, domnule. Înțelept, dădu Sterling din cap. Documentele vor fi gata într-o joră. Poți pleca. În timp ce Holloway ieșea clătinându-se din birou, Sterling și-a scos telefonul. Dave, caz închis. Holloway pleacă azi. Samantha știe? Nu, și nu va afla. Oficial e doar o inspecție surpriză care a scos la iveală încălcări. Bine, mulțumesc, Rob. I-am dat lui James cuvântul nostru, a răspuns Sterling simplu. Mă țin de cuvânt. Samantha a aflat de plecarea lui Holloway a doua zi dimineață la formație. Capitanul Jensen a anunțat că sergentul Holloway demisionase din cauza unor circumstanțe familiale și că sergentul Rodriguez fusese numit noul instructor. Samantha a stat la coadă neîncrezându-și urechile. Holloway dispăruse, pur și simplu. Chinuitorul ei dispăruse din viața ei peste noapte. Nu înțelegea cum, nu înțelegea de ce, dar un sentiment ciudat i s-a răspândit în piept, ușurare amestecată cu neîncredere. Abia o săptămână mai târziu, când un coleg soldat i-a arătat un articol dintr-un ziar militar despre rezultatele unei inspecții efectuate la baza aeriană Little Creek, Samantha a început să suspecteze ceva. Articolul menționa încălcări sistematice identificate în programul de antrenament și măsuri luate pentru a corecta situația. Holloway a fost, deși indirect, menționat și el. Samantha a ridicat telefonul și a format un număr. McGregor a răspuns. Unchiule Dave începuia cu o voce care amesteca recunoștința și un ușor reproș. Salut, Sam! Cum mai merg lucrurile la serviciu? Mai bine, mult mai bine. Și vreau să te întreb ceva. Întreabă. Ați fost implicați în asta? Voi 4? O pauză. Lungă, prelungă. Sam, ți-am dat cuvântul nostru că nu ne vom amesteca, a răspuns în cele din urmă McGregor, și ne-am ținut de cuvânt. Ai trecut singur testul, ai dovedit că ești demn să porți uniforma. Noi pur și simplu ne-am asigurat că regulile jocului sunt corecte. Samantha închise ochii, iar lacrimile îi curgeau șiroaie pe obraj. Nu plânsese de 3 săptămâni. Nu plânsese când Holloway o umilise. Nu plânsese când simțea că nu mai are putere. Și acum plângea, de ușurare, de recunoștință, de dragoste pentru acești 4 bărbați care își ținuseră 2 promisiuni deodată, să nu se amestece în calea ei și totuși să o protejeze. Mulțumesc, a șoptit ea. Cu plăcere, iubito. Tatăl tău ar fi mândru de tine. Suntem cu toții. După acea conversație, Samantha a aflat detaliile. S-a dovedit că doamna Harrington, pe care o ajutase la cumpărături, nu stătuse doar deoparte. Bătrâna era mai mult decât o simplă martoră, lucrase anterior ca secretară la un tribunal militar și știa cum funcționa sistemul. Găsise forumul veteranilor, scrisese o postare despre incident, incluzând în mod deliberat detalii care ar atrage atenția, și trimisese o scrisoare anonimă la adresa pe care Samantha i-o dăduse cu mult timp în urmă, în caz că se întâmpla ceva. Aceasta era adresa lui McGregor. Bătrâna i-a povestit Samanthei despre asta o lună mai târziu, când fata a venit din nou să o viziteze. Draga mea, știam că nici tu nu te vei plânge, prea încăpățânată, ca tatăl tău. Dar știam și că cineva trebuia să intervină și pur și simplu i-am îndemnat pe oamenii potriviți în direcția corectă. Știai despre nașii mei? Mi-am dat seama, a zâmbit doamna Harrington. Când i-ai menționat odată, am pus cap la cap 2 și 2. 4 colonei din forțele speciale, toți servind împreună, toți ținând la o singură fată. Aceștia nu sunt doar prieteni de familie, draga mea. Aceștia sunt frați de arme care au depus un jurământ. Samantha a îmbrățișat-o pe bătrână. Mulțumesc, mulțumesc pentru tot. Nu mulțumi. Devino pur și simplu cel mai bun soldat pe care îl poți fi. Și demonstrează-le tuturor acelor critici că se înșală. Și Samantha a dovedit-o. A absolvit instrucția de bază cu onoruri. Noul ei instructor, sergentul Rodriguez, era strict, dar corect. Nu făcea discriminare în funcție de sex, ci doar în funcție de abilități, iar Samantha a prosperat sub îndrumarea lui. Un an mai târziu a aplicat la școala de candidați ofițeri, a trecut procesul de selecție. Un an și jumătate mai târziu a fost promovată la locotenent junior. 3 ani mai târziu a devenit prima femeie din unitatea sa repartizată într-o echipă de luptă pentru operațiuni speciale. Holloway dispăruse. Plecase undeva în Midwest, își luase o slujbă civilă obișnuită. Uneori Samantha se gândea la el, nu cu furie, nici măcar cu ură, mai degrabă cu milă.
Își consumase atâta energie încercând să demonstreze că femeile sunt mai slabe, încât devenise și el slab, frântat sub greutatea propriilor prejudecăți. Cei 4 colonei au continuat să servească. McGregor s-a pensionat după 2 ani și a devenit consultant al NATO. Vickers a fost promovat și comanda acum întregul program de instruire din Afganistan. Ortega a condus o nouă unitate antiteroristă pe coasta de vest. Sterling a ajuns la gradul de general major și a supravegheat politica de personal pentru întreaga flotă, dar odată pe an, în fiecare an, se adunau toți 5. Data era specială, ziua în care murise capitanul James Ryder. Îi vizitau mormântul din Arlington, depuneau flori și pur și simplu stăteau în tăcere, fiecare cu propriile amintiri, și apoi mergeau la cel mai apropiat bar, comandau whisky, băutura preferată a lui James, și își depăneau amintiri. Își aminteau de camaradul, fratele și prietenul lor, își aminteau de râsul lui, de încăpățânarea lui, de curajul lui nebunesc, și de fiecare dată, ridicând paharul, McGregor făcea același toast. Pentru James, pentru fiica lui. Și pentru că s-au ținut de cuvânt, pentru că ne-am ținut de cuvânt, au repetat ceilalți. Și Samantha a adăugat, și pentru faptul că uneori dreptatea încă triumfă, chiar dacă are nevoie de puțin ajutor. Au râs, au băut, au depănat amintiri. Și în acele momente, în barul acela plin de fum de trabuc și de sunete de rock and roll vechi la tonomat, nu erau colonei și locotenenți, era o familie făurită prin război, făurită prin pierdere și unită prin jurământ. Anii mai târziu, când Samantha devenise ea însăși colonel și își comanda propria unitate, își amintea adesea de ziua aceea din parcare, umilința, frica, disperarea și ușurarea incredibilă când totul s-a terminat. El a povestit această poveste subordonaților ei, în special fetelor care s-au alăturat unității ei. Le-a spus-o nu ca să le sperie sau să le enerveze, ci ca să le arate că chiar și atunci când pare că totul este împotriva ta, vor exista întotdeauna oameni care te vor sprijini. Dreptatea va fi întotdeauna găsită dacă lupți pentru ea. Știi care a fost cel mai important lucru pe care mi l-am dat seama atunci? A spus ea privind fețele tinere din fața ei. Nu este vorba că trebuie să fii puternică, nu este vorba că nu trebuie să renunți niciodată. Este vorba că trebuie să fii capabilă să accepți ajutorul, chiar și atunci când mândria ta strigă, pot să fac asta singură, pentru că facem cu toții parte din aceeași echipă. Iar sarcina echipei este să aibă grijă unii de alții. Una dintre fete, o debutantă pe nume Jennifer Cole, a ridicat mâna. Doamnă, dacă nu există oameni ca nașii dumneavoastră, dacă nu ajută nimeni. Samantha a zâmbit. Atunci, soldat Cole, asta vei deveni. Vei deveni cineva care îi ajută pe ceilalți. Vei sparge sistemul din interior, câte o regulă nedreaptă pe rând. Așa se întâmplă adevărata schimbare. Și schimbarea s-a produs într-adevăr. Încet, dureros, dar sigur, tot mai multe femei se alăturau forțelor armate, tot mai multe ocupau poziții de comandă, tot mai multe dovedeau că genul nu contează când vine vorba de curaj, loialitate și profesionalism. Și undeva în Midwest, într-un orășel, Marcus Holloway stătea în casa lui uitându-se la știri și văzând o generală primind o distinție pentru vitejie și de fiecare dată când o vedea simțea amărăciune. Nu pentru că erau femei, ci pentru că el ar fi putut face parte din această schimbare, ar fi putut să le ajute să crească, dar în schimb a ales ura. Și ura l-a devorat pe dinăuntru, ne lăsând nimic altceva decât gol și regret. Acesta este prețul prejudecăților. Acesta este prețul urii. Nu îi distruge pe cei care sunt urați, îi distruge pe cei care urăsc. Și Samantha Ryder a zburat înainte, ridicându-se tot mai sus, ca și cum însuși tatăl ei ar fi călăuzit-o din ceruri. Și poate că asta era adevărat. Poate capitanul James Ryder și-a privit fiica cu mândrie și s-a gândit, uite-o, fata mea, ea a reușit. Și cei 4 prieteni ai săi, 4 colonei care au depus un jurământ la mormântul său, puteau dormi liniștiți noaptea. Pentru că s-au ținut de cuvânt, au protejat-o, nu ferind-o de procese, ci asigurându-se că procesele vor fi corecte. Și în cele din urmă, nu despre asta este vorba în dragostea adevărată, nu să rezolvi problemele persoanei iubite pentru tine, ci să le oferi puterea de a le rezolva singure și să fie acolo atunci când acea putere se epuizează. Povestea Samanthei Ryder a devenit legendară în cercurile militare. Ea a fost povestită noilor recruți ca exemplu de rezistență.
A fost prezentată în ziare ca simbol al noii armate, s-au realizat documentare despre ea, dar Samantha însă și-a rămas o persoană simplă, încă ajuta bătrânele în parcări, încă își suna nașii în fiecare săptămână. Încă mergea la mormântul tatălui ei și îi povestea despre succesele și eșecurile ei. "Salut, tată," a spus ea îngenunchind în fața pietrei funerare. "Am primit o nouă misiune astăzi, comandamentul Forței Speciale din Pacific. Îți vine să crezi?" "Fiica ta, încă nu-mi vine să cred." Vântul foșnea printre frunzele copacilor, iar Samantha zâmbea printre lacrimi. "Știu că ești mândră. Unchiul Dave spune că ai fi plină de mândrie. Și știi ce? Și eu sunt mândră. Nu atât de mine, ci de noi toți. De tine, de frații tăi, de mama ta care m-a învățat să nu renunț niciodată. Am făcut asta cu toți împreună." S-a ridicat și a mângâiat genunchii și a salutat. "Te iubesc, tată. Îți mulțumesc că mi-ai dat niște protectori atât de minunați. Și îmi pare rău că sunt atât de încăpățânată. Cred că seamăn cu tine." În timp ce ieșea din cimitir, s-a oprit la intrare și s-a întors. Arlington se întindea în fața ei, rânduri nesfârșite de cruci albe, 10.000 de vieți date pentru țara lor. 10.000 de povești ca a ei. Și Samantha și-a făcut o promisiune sieși, o promisiune pe care 4 dintre prietenii tatălui ei o făcuseră odată. Îi va proteja pe cei slabi, va lupta împotriva nedreptății. Va fi un exemplu pentru cei care vor veni după ea, pentru că dacă a învățat ceva de-a lungul anilor, este că adevărata forță nu se găsește în mușchi sau arme. Adevărata forță se găsește în capacitatea de a te ridica după o cădere. În capacitatea de a ierta, dar de a nu uita niciodată. În capacitatea de a lupta pentru ceea ce este corect, chiar și atunci când întreaga lume este împotriva ta. Și atâta timp cât există oameni ca Samantha Ryder, ca cei 4 colonei, ca doamna Harrington, atâta timp cât există oameni care nu se tem să apere dreptatea, lumea se va îmbunătăți puțin. Zi de zi, decizie cu decizie, alegere cu alegere. Și Marcus Holloway, el rămâne doar o notă de subsol în această poveste, un avertisment despre ce se întâmplă când ura și prejudecățile înlocuiesc rațiunea și dreptatea, o reamintire a faptului că fiecare alegere are consecințe. Și că uneori aceste consecințe vin sub forma a 4 colonei din forțele speciale care nu vor lăsa pe nimeni să le facă rău. Aceasta este povestea despre cum o tânără s-a confruntat cu un sistem care încerca să o distrugă. Cum 4 bărbați și-au ținut jurământul făcut unui prieten decedat. Cum a triumfat dreptatea deși într-un mod ocolit și acea familie nu înseamnă doar legături de sânge. Este vorba și despre cei care sunt gata să te apere atunci când lumea este împotriva ta. Este vorba despre cei care cred în tine, chiar și atunci când tu ai încetat să mai crezi în tine însuți. Este vorba despre cei care își țin promisiunile chiar dacă durează ani de zile. Povestea Samanthei Ryder nu este despre război sau eroism în sensul clasic. Este o poveste despre demnitate, despre păstrarea ei în tine și apărarea ei pentru ceilalți. Despre cum chiar și cel mai nedrept sistem poate fi schimbat dacă suficienți oameni sunt dispuși să facă acest lucru. Au trecut 15 ani de la acea zi din parcare. Samantha este acum general. McGregor, de mult pensionar, consiliază mai multe guverne pe probleme de securitate. Vickers conduce un întreg departament la Pentagon. Ortega comandă forțe speciale pe întreaga coastă de vest. Sterling este general locotenent, unul dintre cei mai influenți oameni din ierarhia militară. Și Holloway? Nimeni nu știe și nici nu-i pasă. A dispărut din istorie la fel de repede cum a apărut, lăsând în urmă doar un gust amar și o lecție despre cum să nu trăiești. Și când tinerii ofițeri îl întreabă pe generalul Ryder care este principalul ei sfat pentru cei care abia încep, ea răspunde întotdeauna la fel: fii sincer. Fii corect. Și niciodată, mă auzi, să nu judeci niciodată o persoană după înfățișarea sau nașterea ei. Judecă-i după acțiunile lor, după curajul lor, după loialitatea lor. Pentru că în tranșee, când gloanțele șuieră deasupra capului, nimănui nu-i pasă dacă persoana de lângă tine este bărbat sau femeie. Singurul lucru care contează este dacă te susține și dacă tu îi susții. Aceste cuvinte au devenit motoul unei noi generații de soldați. O generație pentru care egalitatea nu este un slogan, ci o realitate. O generație care judecă nu după aparențe, ci după esență. Și de fiecare dată când rostește aceste cuvinte, Samantha își amintește de ziua aceea.
parcarea încinsă, bătrâna cu gențile, fața roșie a lui Holloway, cuvintele lui pline de venin și ură. Și cei 4 bărbați care, fără să-și încalce cuvântul făcut, au protejat-o, pentru că uneori protecția nu înseamnă să stai ca un zid între pericol și persoana iubită, uneori protecția înseamnă pur și simplu să te asiguri că regulile sunt corecte. Că sistemul funcționează, că dreptatea este disponibilă tuturor și aceasta este probabil cea mai importantă lecție din întreaga poveste. Nu trebuie întotdeauna să rezolvi problemele pentru alții. Uneori este suficient să echilibrezi pur și simplu situația și apoi persoana se poate descurca singură. Samantha Ryder a reușit. Mai mult decât atât, nu a supraviețuit doar unui sistem care a încercat să o respingă, a schimbat acel sistem. A devenit un exemplu, o inspirație, o dovadă că schimbarea este posibilă. Și cei 4 colonei pot călări spre apus știind că jurământul lor a fost îndeplinit. Că fiica prietenului lor căzut nu numai că a supraviețuit, dar prosperă. Că este demnă de memoria tatălui ei, că a depășit toate așteptările și undeva acolo sus în cer, dacă crezi în astfel de lucruri, capitanul James Ryder privește în jos și zâmbește, pentru că fata lui a dovedit că Ryders nu renunță niciodată. Niciodată, sub nicio formă, și aceasta în cele din urmă este cea mai bună moștenire pe care un tată o poate lăsa fiicei sale. Nu bani, nu relații, nu o cale ușoară, ci tărie de spirit, tărie de caracter și credința în dreptate. Totul altceva va urma de la sine. Au mai trecut câțiva ani, iar generala Samantha Ryder a primit o misiune la care nu visase niciodată, nici în cele mai îndrăznețe fantezii ale ei. Comanda Centrului Întrunit de Antrenament pentru Operațiuni Speciale de la baza Forțelor Aeriene Coronado din California, aceeași bază unde erau antrenați soldații SEAL de elită, aceeași bază unde servise cândva tatăl ei. Când a fost informată despre această misiune, Samantha stătea în biroul ei de la sediul Comandamentului Pacificului din Honolulu. Afară, oceanul se mângâia, palmierii se legănau în briza caldă și totul era atât de idilic încât vestea părea aproape suprarealistă. Ești sigur?" l-a întrebat ea pe amiralul Richardson, care venise personal să-i dea vestea. Absolut, a zâmbit amiralul, un bărbat masiv cu părul încărunțit și o cicatrice pe sprânceana stângă. Ești cel mai bun candidat pentru această poziție. Dosarul tău militar este impecabil, subordonații tăi te adoră. Și cel mai important, înțelegi ce înseamnă să începi de jos în sus și să urci prin muncă cinstită. Samantha dădu din cap, dar ceva îi se strânse în piept. Coronado, baza tatălui, locul unde a început totul. Domnule, sunt flatat, dar trebuie să vă avertizez. Vor exista persoane care nu vor accepta o femeie comandant, mai ales în unitățile forțelor speciale. Știu, se lăsă amiralul pe spătarul scaunului. Și exact de aceea e nevoie de tine acolo. Uite, Samantha, am servit 42 de ani, am văzut multe și știi ce am învățat? Schimbarea întâlnește întotdeauna rezistență, întotdeauna. Dar dacă nu reușim, vom rămâne blocați în trecut și o armată blocată în trecut e o armată moartă. S-a ridicat și s-a îndreptat spre fereastră. Vor fi probleme, e un fapt, dar cred că poți să te descurci. De fapt, știu că poți să te descurci, pentru că ai mai făcut asta înainte, în Little Creek, îți amintești? Samantha tresări. Nu dezvăluise niciodată detaliile acelei povești, de unde știa el? Amiralul i-a surprins privirea și a rânjit. Domnule general, am lucrat în serviciile de informații militare timp de 20 de ani înainte de a primi această misiune. Credeți că nu știu despre acea inspecție? Despre Holloway? Despre cei 4 colonei care și-au exprimat îngrijorările tocmai la timp cu privire la starea programului de antrenament? S-a întors la masă și s-a așezat. Știu. Știam și atunci, știu și acum. Și știi ce? Cred că au procedat corect. Nu au încălcat regulile, nu au falsificat documente, nu au exercitat presiuni. Pur și simplu s-au asigurat că sistemul funcționează așa cum trebuie. Asta înseamnă adevărata conducere. Samantha a tăcut neștiind ce să spună. Așadar, domnule general Ryder, i-a înmânat amiralul un dosar cu documente. Acceptați numirea? Samantha a luat dosarul, l-a deschis, a parcurs ordinul. Comandamentul bazei aeriene Coronado, începând peste 2 luni, contract pe 3 ani. Acceptat, domnule.
Următoarele 2 luni au trecut într-un vârtej de pregătiri. Samantha a trebuit să-și predea atribuțiile adjunctului ei, să-și împacheteze lucrurile și să se mute pe continent. Dar cel mai important, trebuia să se pregătească mental, pentru că știa că Coronado va fi cel mai serios test al carierei ei. Înainte de a pleca și-a sunat nașii, ca întotdeauna. Mai întâi McGregor. Unchiule Dave, mi-au dat un Coronado. Tăcerea de la celălalt capăt a fost lungă și elocventă. Tatăl tău ar fi, începu McGregor, dar vocea îi tremura. Îmi pare rău. Emoții. Ar fi incredibil de mândru, Sam. Știu, nici eu nu cred. Nu va fi ușor acolo. Știu. Vor fi cei care vor încerca să repete trucul lui Holloway, doar că la un nivel superior. Știu. Și nu voi putea să zbor pentru o inspecție și să te salvez. Vocea lui McGregor suna ca un rânjet ironic. Nu e nevoie, a zâmbit Samantha. Acum pot inspecta pe oricine singură. Exact asta e. Ai crescut, micuțule. Ai devenit comandantul la care visa tatăl tău. După McGregor, ea i-a sunat pe ceilalți. Vickers a felicitat-o formal, dar ea a simțit căldura din vocea lui. Ortega a izbucnit în râs și a spus că dă o petrecere uriașă în onoarea ei. Sterling a fost scurt. Arată-le tuturor de ce este capabilă fiica lui James Ryder. Și exact asta intenționa Samantha să facă. Ziua în care a preluat comanda era senină și însorită. Samantha a zburat la bază cu un elicopter militar și în timp ce aeronava cobora deasupra oceanului, a văzut conturul familiar al orașului Coronado, o fâșie lungă de pământ, plaje cu nisip alb și clădirile gri ale cazărmilor și centrelor de bret. Antrenament. Undeva acolo, acum 28 de ani, tatăl ei și-a terminat antrenamentul. Undeva acolo și-a întâlnit cei mai buni 3 prieteni. Undeva acolo a început calea care l-a dus în Irak și s-a încheiat cu un mormânt în Arlington. Elicopterul a aterizat pe platforma de aterizare, iar Samantha a coborât cu spatele drept și bărbia ridicată. A fost întâmpinată de o delegație de ofițeri, toți bărbați cu vârste cuprinse între 35 și 55 de ani, toți purtând expresii pe care învățase să le recunoască de-a lungul anilor de serviciu: scepticism, neîncredere și iritare prost ascunsă. În față stătea capitanul de rang întâi Bradley Hawkins, comandant interimar al bazei până la sosirea ei. În vârstă de 52 de ani, cu o maxilară pătrată și ochii de culoarea gheții, era un veteran al Afganistanului și Irakului, decorat de 3 ori cu o reputație de duritate, dar corectitudine. Generalul Ryder, a salutat el, iar Samantha i-a răspuns: Capitane Hawkins, vă mulțumesc pentru primirea călduroasă. Tonul ei era egal, dar ochii îi sclipeau. Nu era deloc o primire călduroasă. Delegația arăta de parcă ar fi fost forțată să se prezinte sub amenințarea execuției. Vă rog să mă urmați. Hawkins se întoarse și se îndreptă spre clădirea sediului central. Samantha l-a urmat, conștientă de zeci de priviri ațintite asupra ei. Recruții care treceau pe acolo se opreau și se holbau, instructorii șopteau. Unul dintre ei, un tânăr locotenent, nici măcar nu s-a obosit să salute. Samantha a rămas tăcută, deocamdată, dar își amintea fața. În biroul comandantului, acum biroul ei, Hawkins a ținut o scurtă prezentare. Baza, personalul, programele de antrenament actuale, problemele, realizările. A vorbit sec, fără emoție, ca și cum ar fi citit un raport auditorilor. Aveți vreo întrebare, doamnă? A încheiat el. 1. Samantha se lăsă pe spate în scaun. Capitane, ce părere aveți despre numirea unei femei comandante de bază? Hawkins înlemni. Întrebarea era directă, aproape nepoliticoasă. Dar Samantha nu avea de gând să facă pe diplomația. Era mai bine să pună lucrurile la punct. Doamnă, consider că este un ordin de la comandă, a răspuns el după o pauză. Părerile mele personale sunt irelevante. Da, așa e, a replicat Samantha. Pentru că dacă adjunctul meu crede că sunt incompetentă doar pentru că sunt femeie, vom avea probleme. Așa că o să întreb din nou și vreau un răspuns sincer. Ce părere ai despre asta? Hawkins și-a mijit ochii. I-a studiat fața câteva secunde, ca și cum ar fi încercat să-și dea seama cât de serioasă era. Apoi a oftat. Sincer, nu cred că femeile își au locul în unitățile de luptă, mai ales nu la comandă. Am servit timp de 27 de ani și am văzut femei care au cedat sub o presiune pe care bărbații o puteau gestiona cu ușurință. Am văzut oameni murind din cauza lor.
Hai, Samantha a rămas calmă, deși totul fierbea înăuntru. Dar, a ridicat Hawkins mâna, am văzut și femei care au fost mai puternice decât mulți bărbați. Am văzut femei salvând vieți, dând dovadă de curaj, încasând bătăi. Așadar, părerea mea este complicată. Nu cred că toate femeile ar trebui să servească, dar cele care pot ar trebui să aibă oportunitatea. Dar eu? A întrebat Samantha. Pot și eu? Doamnă, am verificat dosarul dumneavoastră militar. Ați trecut prin iad și înapoi. Ați comandat forțe speciale în Afganistan și Irak. Oamenii dumneavoastră sunt gata să treacă prin foc și apă pentru dumneavoastră. Deci da, doamnă, cred că puteți. Samantha a dat din cap. Vă mulțumesc pentru onestitatea dumneavoastră, capitane. O apreciez. Și să știți asta, nu vă cer să mă plăceți, nu vă cer să mă susțineți în orice. Vă cer un singur lucru. Dați-mi o șansă să dovedesc că sunt demn de această poziție. Apoi judecați-mă după faptele mele. O poziție onestă, doamnă, zâmbi Hawkins pentru prima dată. Abia, dar totuși. Pot să mă descurc cu asta. Excelent. Atunci, hai să ne apucăm de treabă. Primele săptămâni în noua sa funcție au fost o încercare. Samantha simțea că navighează pe un câmp minat. Fiecare decizie, fiecare ordin, fiecare cuvânt era analizat cu atenție. Ofițerii căutau greșeli, calcule greșite, slăbiciuni. Dar Samantha nu le-a dat un motiv. S-a trezit la 5 dimineața și s-a dus la antrenament cu noi recruți. A alergat aceiași 10 kilometri, a făcut aceiași sute de flotări și a înnotat aceiași 2 kilometri în oceanul înghețat. Instructorii au privit-o cu suspiciune, așteptându-se să renunțe după o săptămână. Dar a trecut o săptămână, apoi o a doua, o a treia și generalul a continuat antrenamentul ca și ceilalți. Mai mult, a avut rezultate mai bune decât mulți dintre noi recruți. Nu mai bune decât toți ceilalți, era realistă și își înțelegea limitele, dar a avut rezultate suficient de bune pentru a câștiga respect. Comandantul vostru e genial, a auzit ea într-o zi în timp ce trecea pe lângă un grup de instructori. Era sergentul Daniels, o figură impunătoare cu tatuaje pe ambele brațe și o cicatrice de glonț pe gât. Pentru o femeie, da, nu e rău, a răspuns altcineva. Nu e pentru o femeie, a replicat Daniel stăios. Pur și simplu nu e rău. Cunosc tipi care aleargă mai încet. Samantha a zâmbit în sinea ei și a mers mai departe, prefăcându-se că nu auzise nimic. Mici victorii, pas cu pas. Dar au existat și probleme serioase. La o lună după numirea ei s-a auzit o bătaie în ușa biroului ei. Capitanul Hawkins a intrat, iar expresia de pe chipul său era amenințătoare. Doamnă, avem o situație. Ascult. Soldat Marisa Garcia, 19 ani, în instrucție. A depus o plângere împotriva instructorului ei, locotenentul Craig Simmons. Ea susține că acesta îi creează intenționat condiții insuportabile, o umilește și îi depășește volumul de muncă. Samantha a simțit cum îi se strânge stomacul. Istoria se repeta, din nou. Detalii? Hawkins i-a întins dosarul. Samantha l-a deschis și a început să citească. Fața ei se întărea cu fiecare rând. Simmons, în vârstă de 31 de ani, instructor cu 5 ani de experiență. Avea un palmares solid și mai multe laude, dar în ultimii 3 ani antrenase 8 fete. 5 au renunțat, 3 au fost concediate din motive medicale. Niciuna dintre ele nu a finalizat cursul. La naiba, a gâfâit Samantha. Ăla e Holloway 2,0. Poate, spuse Hawkins cu precauție, sau poate e doar o coincidență. Fetele chiar au tendința să sară mai des de la antrenamente. Capitane, 5 din 8 reprezintă 62%. Rata medie de abandon în rândul femeilor este de 28. Nu e o coincidență, e un tipar. De acord, doamnă, dar avem nevoie de dovezi. Plângerea unei singure fete nu este suficientă. Atunci, hai să adunăm dovezi, a trântit Samantha dosarul. Vreau dosarele personale ale fiecărei fete care s-a antrenat sub conducerea lui Simmons. Vreau rapoarte medicale, vreau înregistrări ale tuturor acțiunilor disciplinare și vreau să vorbesc chiar cu Garcia. Doamnă, asta ar putea cauza complicații. Dacă începem să investigăm activitățile lui Simmons, ceilalți instructori vor percepe asta ca pe o vânătoare de vrăjitoare. Să o ia cum vor, a răspuns Samantha sever. Nu voi permite să se repete ce s-a întâmplat cu Holloway, nu în baza mea, nu sub comanda mea. Hawkins dădu din cap. Am înțeles, doamnă. Voi avea materialele pregătite pentru mâine dimineață. Marisa Garcia s-a dovedit a fi o fată fragilă, cu ochi căprui mari și brațe învinețite.
Când a intrat în biroul Samanthei, privirea ei era în același timp înspăimântată și încăpățânată. Soldat Garcia, Samantha a arătat spre un scaun. Luați loc. Doriți niște cafea? Apă? Nu, doamnă, mulțumesc. Relaxează-te, a zâmbit Samantha. Nu ești în bucluc. Vreau să aud și versiunea ta a poveștii. Marisa stătea pe marginea scaunului cu mâinile împreunate în poală. Doamnă, eu nu vreau să fac probleme. Poate pur și simplu nu sunt suficient de puternic. Poate chiar nu sunt făcut pentru această slujbă. Lasă-mă să rezolv eu problema, spuse Samantha încet. Spune-mi ce se întâmplă. Și Marisa și-a povestit povestea. Încet, ezitând, oprindu-se din când în când să înghită în sec. Povestea era dureros de familiară. Ținute suplimentare, exerciții epuizante, umilințe publice, răniri accidentale, ridicule din partea colegilor de clasă, lucru pe care Simons îl încuraja în mod clar. Spune că femeile nu au ce căuta în armată, a șoptit Marisa, că îi tragem pe toți în jos, că îi ucidem pe soldații buni. Spune asta în fiecare zi, doamnă, în fiecare zi. Samantha a ascultat, iar furia a crescut în ea. Furia rece și rațională a cuiva care trecuse prin același lucru și jurase că nu se va mai întâmpla niciodată. Spune-mi, soldat, a întrebat ea când Marisa a tăcut. Vrei să rămâi de serviciu? Marisa a ridicat privirea și a simțit o flacără în ochi. Mai mult decât orice, doamnă. Fratele meu a murit în Afganistan acum 3 ani. Era pușcaș marin, cel mai bun om pe care l-am cunoscut. Vreau să-i duc mai departe moștenirea. Trebuie. Atunci vei rămâne, spuse Samantha cu fermitate. Îți promit, vei termina cursul ăsta și locotenentul Simons va primi ce merită. Dar, doamnă, fără dar, soldat, crede-mă. Marisa s-a uitat la ea câteva secunde, apoi a dat din cap încet. Da, domnule, doamnă. Ancheta a durat 2 săptămâni. Samantha a lucrat metodic, adunând fiecare fărâmă de informație. A intervievat personal 6 dintre cele 8 fete care se antrenaseră sub îndrumarea lui Simons. Toate au povestit aceeași poveste: discriminare, abuz de putere, expulzare țintită. Rapoartele medicale au confirmat că accidentările erau suspect de frecvente, fracturi, entorse, comoții cerebrale. Întotdeauna după sesiuni de antrenament deosebit de intense pe care Simons le conducea exclusiv cu femei. Dar cea mai gravă dovadă a fost o intrare din jurnalul personal al lui Simons. Unul dintre colegii săi, indignat de comportamentul său, i-a dat Samanthei un stic USB. Încă o femeie a cedat astăzi, se putea citi într-o postare de acum 3 luni. Christina Roberts a rezistat 2 luni mai mult decât de obicei. Mi-a luat mult să o înfrâng, dar am reușit. Scorul este acum 8-0 în favoarea mea. Mă întreb câte pot obține înainte ca echipa de comandă să înceapă să pună întrebări. În fine, Hawkins mă susține, așa că nu este nimic de care să-ți faci griji. Samantha a citit-o de 3 ori, simțind cum sângele îi pulsează în tâmple. Hawkins o acoperea. Adjunctul ei, omul în care ajunsese să aibă încredere, o știuse de la bun început. Ea l-a chemat pe capitan în aceeași seară. Când a intrat, i-a văzut fața și și-a dat seama imediat că jocul se terminase. Știai? Nu a fost o întrebare, ci o afirmație. Hawkins înlemni. S-a uitat la ea câteva secunde, apoi a dat din cap încet. Știam. Și-au rămas tăcuți. Da. De ce? Hawkins oftă adânc și se lăsă pe un scaun fără să aștepte o invitație. Samantha nu-l mustră. Situația era peste măsură. Pentru că sunt un laș, doamnă, a spus el simplu. Știam că Simons abuzează de fete. Am văzut semnele, am auzit discuțiile, dar nu am vrut să mă implic. Nu am vrut să fiu cel care face valuri, distruge statisticile bazei, cauzează probleme. A fost mai ușor să închid ochii și să mă prefac că nu se întâmplă nimic. A fost mai ușor, repetă Samantha pe un ton atât de plin de dispreț, încât Hawkins tresări. Ți-a fost mai ușor. Și fetele pe care le-a cucerit, le-a fost mai ușor? Nu, doamnă. 8 oameni, 8 vieți distruse din temelii, 8 vise călcate în picioare în țărână. Și tu doar priveai. Da, doamnă, mă uitam. Și nu mă așteptam să mă iertați. Și nu vă cer iertare. Doar vreau să știți. Înțeleg că am greșit și sunt pregătit să-mi asum responsabilitatea. Samantha se ridică și se îndreptă spre fereastră. Oceanul se profila întunecat afară, valurile izbindu-se de țărm cu un șuierat ușor. Undeva acolo în acele ape, tatăl ei se antrenase să fie SEAL. Undeva acolo își crease caracterul care avea să-l transforme într-un erou. Ce-ar face el în locul ei?
Capitane Hawkins, spuse ea fără să se întoarcă, aveți 27 de ani de serviciu impecabil, ați salvat 10 de vieți, sunteți un erou, dar ați comis și unul dintre cele mai josnice lucruri pe care le poate face un ofițer, i-ați trădat pe cei aflați sub protecția dumneavoastră. Ea s-a întors. Îți pot distruge cariera cu un singur cuvânt. Te pot îngropa atât de adânc încât arheologii îți vor găsi rămășițele peste 100 de ani, dar nu o voi face. Știi de ce? Hawkins a rămas tăcut. Pentru că mai ai 3 ani până la pensionare. Pentru că ai o familie care depinde de tine pentru sprijin și pentru că, în ciuda a tot, cred că ești capabil să te perfecționezi. Dar aceasta va fi ultima ta șansă, ultima ta. Încă o gafă și vei cădea mai repede decât un meteorit. Ai înțeles? Clar ca cristalul, doamnă, spuse vocea lui Hawkins tremurând. Mulțumesc, nu vă voi dezamăgi. Nu eu, ele, fetele pe care le-ai trădat, ele sunt cele pe care nu le poți dezamăgi. După ce Hawkins a plecat, Samantha a stat mult timp în birou privind în întuneric. Mâine avea să înceapă procesul cu Simmons. Mâine avea să-i facă viața un iad, așa cum le făcuse el viețile fetelor. Mâine avea să înceapă războiul. Dar astăzi era pur și simplu obosită să se critique la morile de vânt, obosită să demonstreze evidentul, obosită să le explice oamenilor din secolul 21 că și femeile sunt oameni. Și a scos telefonul și a format numărul lui McGregor. Unchiule Dave, am o problemă. Spune-mi, iubito. Și mi-a povestit totul, despre Simmons, despre Marisa, despre Hawkins. Când a terminat, s-a lăsat o tăcere lungă la celălalt capăt al firului. Îți amintești ce ți-am spus când aveai 7 ani? A întrebat în cele din urmă McGregor. A spus multe. Am spus, lumea este nedreaptă. Nu a fost niciodată și nu va fi niciodată. Dar asta nu înseamnă că trebuie să ne resemnăm cu ea. Înseamnă că trebuie să luptăm, în fiecare zi, în fiecare minut, până la ultima suflare, pentru că dacă nu luptăm noi, cine o va face? Samantha a închis ochii. Amintesc. Atunci știi ce să faci. Ai mai făcut-o când l-ai înfruntat pe Holloway. Acum îl înfrunți pe Simmons. Mâine va fi altcineva și poi mâine, dar vei continua să lupți, pentru că ești un rider, iar riderii nu renunță. Călăreții nu renunță, a repetat Samantha. A doua zi dimineață, ea i-a adunat pe toți instructorii bazei într-o sală mare de conferințe, cam 100 de oameni, toți bărbați, toți cu expresii precaute. Simmons stătea în al 3-lea rând, rânjind satisfăcător. Evident, nu avea nicio idee ce l-aștepta. Samantha a urcat pe scenă și s-a uitat în jurul camerei. Era o liniște completă, se auzea căderea unui ac. Domnilor, a început ea cu o voce calmă, dar fermă, v-am adunat aici pentru a discuta ceva important. Este vorba despre principiile pe care se bazează serviciul nostru, despre onoare, despre demnitate și despre ce se întâmplă când aceste principii sunt încălcate. Ea a făcut o pauză. Acum 2 săptămâni, soldatul Marisa Garcia m-a contactat cu o plângere legată de instructorul ei. Ea a acuzat hărțuire sistematică, abuz de autoritate și discriminare țintită. Am investigat și știi ce am descoperit? Samantha a pornit proiectorul. Pe ecran a apărut un tabel cu statistici. În ultimii 3 ani, 8 fete au trecut prin mâinile locotenentului Craig Simmons. Niciuna nu a finalizat cursul, 5 au renunțat de bunăvoie, 3 au fost externate din motive medicale. Rata de succes este 0. Se auzi un murmur în hol. Simmons păli. Ca o comparație, a continuat Samantha, rata medie de succes pentru fetele din această bază este de 72%. 72%. Deci marea majoritate reușesc. Toată lumea, adică cu excepția celor care ajung la locotenentul Simmons. A schimbat diapozitivul, rapoarte medicale, 8 răni de severitate variabilă, 3 fracturi, 2 comoții cerebrale, 3 entorse. Toate s-au produs în timpul sesiunilor de antrenament foarte intensive pe care locotenentul Simmons le-a atribuit exclusiv femeilor. Încă un diapozitiv, fragmente din jurnal și în final notițele personale ale locotenentului Simmons însuși, în care recunoaște deschis că a rupt în mod deliberat fete. Citez, scorul este acum 8-0 în favoarea mea. Liniștea din cameră deveni absolută. Simmons stătea cu ochii în podea cu mâinile tremurânde. Locotenent Simmons, i-a strigat Samantha, ridică-te! S-a ridicat nesigur. Aveți ceva de spus în apărarea dumneavoastră? Simmons și-a deschis gura, apoi a închis-o.
A deschis-o din nou. În cele din urmă a scos un cuvânt. Eu am vrut doar să-i pregătesc pentru realitate, să le arăt că războiul nu e un joc. Pregătește-i pentru realitate, a spus Samantha, coborând de pe scenă și apropiindu-se de el. Sau asigură-te că nu vor ajunge niciodată la acea realitate. Nu ai vrut să-i pregătești, ai vrut să-i distrugi, măcar recunoaște asta. Simmons a rămas tăcut. Recunoaște, a lătrat Samantha, vocea ei răsunând în toată camera. Da, a izbucnit Simmons, da, am vrut să plece. Nu cred că femeile au ce căuta în armată. Sunt slabe, ne trag în jos, ele... Destul, l-a întrerupt Samantha. Am auzit cântecul ăsta de 100 de ori. Și știi ce? De fiecare dată când îl aud, mă gândesc la locotenentul Sarah Connors, femeia care a scos din calea pericolului 4 soldați răniți sub focul inamic în Bosnia în 1993. Cântărea 50 de kilograme și a încasat 3 gloanțe, dar nu i-a abandonat. Ea s-a uitat prin cameră. Mă gândesc la capitanul Emily Chen, care a rezistat în Irak în 2008 singură împotriva a 12 insurgenți până la sosirea întăririlor. Mă gândesc la majorul Jessica Miller, care a dezamorsat un dispozitiv exploziv cu mâinile goale pentru că nu a avut timp să-și pună echipamentul de protecție. Și mă întreb, cine sunt acești oameni să spună că femeile sunt slabe? Simmons stătea cu capul plecat. Locotenent, ești concediat, a spus Samantha. Începe imediat. Ai 2 ore la dispoziție să părăsești baza, fără scrisori de recomandare, fără beneficii de pensie. Vei primi ceea ce ți se cuvine din punct de vedere legal și niciun cent în plus. Și dacă aflu vreodată că încerci să lucrezi din nou cu tineri în vreun fel, mă voi asigura personal că viața ta va deveni un iad. Ai înțeles? Da, domnule, doamnă, a șoptit Simmons. Pleacă de aici. A rătăcit spre ieșire și nicio persoană din public nu s-a uitat la el. Când ușa s-a închis, Samantha s-a întors pe scenă. Domnilor, nu mă voi preface că nu există printre voi persoane care gândesc ca Simmons. S-ar putea chiar să fie mulți. Dar vreau să înțelegeți un lucru simplu. Discriminarea, abuzul de putere, hărțuirea deliberată, toate acestea vor fi înnăbușite din fașă. Nu vor exista, dar, totuși, scuze. Încălcați regulile și veți cădea mai repede decât puteți clipi. Ea a făcut o pauză, lăsând cuvintele să se așeze în minte. Pe de altă parte, dacă vă faceți treaba cinstit, dacă judecați oamenii după faptele lor și nu după aspectul lor, dacă le oferiți tuturor o șansă egală, nu vom avea probleme. Nu vă cer să vă placă femeile din armată, vă cer să le respectați. Așa cum respectați bărbații, pentru că uniforma pe care o purtăm nu discriminează între sexe, distinge doar 2 categorii de oameni, cei vrednici și cei nevrednici. Iar treaba noastră este să-i identificăm pe cei vrednici, pe toți cei vrednici. Un val de aplauze înnăbușite a izbucnit în sală. Nu toată lumea a aplaudat, dar mulți au făcut-o. Samantha a dat din cap și a coborât de pe scenă. După întâlnire, sergentul Daniels, un bărbat uriaș cu tatuaje, s-a apropiat de ea. Doamnă, pot să spun ceva? Desigur, sergent. Am servit 23 de ani. Am văzut mulți comandanți, buni, răi și deloc. Dar n-am văzut niciodată pe cineva ca dumneavoastră, doamnă. Chiar credeți ce spuneți? Te cred, sergent, și pot simți asta. Am vrut doar să spun, sunt cu tine, și știu că am 30 de alte persoane care sunt la fel. Samantha a zâmbit. Mulțumesc, sergent, înseamnă mult. Marisa Garcia a terminat cursul 2 luni mai târziu, cu onoruri. A devenit cea mai bună elevă din clasa sa, demonstrând excelență în ținta de ochire, lupta corp la corp și navigație. Noul ei instructor, capitanul Rogers, a nominalizat-o pentru un premiu pentru performanțe remarcabile. În ziua absolvirii, Samantha i-a înmânat personal diploma Marisei. Ea a stat în poziție de drepți cu ochii strălucind de lacrimi. Felicitări, soldat Garcia! I-a întins Samantha un document împăturit. Ai dovedit că ești demnă să porți această uniformă. Mulțumesc, doamnă, a spus Marisa, luând diploma cu mâini tremurânde. Vă mulțumesc că mi-ați acordat o șansă. Nu-mi mulțumi, mulțumește-ți ție însuți. Ai făcut asta singur. După ceremonie, o femeie în vârstă îmbrăcată într-o rochie neagră s-a apropiat de Samantha. Avea ochii plini de lacrimi, dar pe față avea un zâmbet. General Ryder, sunt mama Marisei. Am vrut să vă mulțumesc. Dacă nu erați dumneavoastră, fata mea ar fi cedat, ca cele 8 dinaintea ei. Doamnă, aceasta este treaba mea.
Nu, clătină femeia din cap. Sarcina ta este să comanzi baza, dar ceea ce ai făcut este mult mai mult. I-ai arătat fiicei mele că există dreptate, că există oameni dispuși să lupte pentru ea. Este neprețuită. A îmbrățișat-o pe Samantha, iar generalul nu și-a putut reține lacrimile. Fiul tău ar fi mândru, a șoptit Samantha. Știu, s-a retras femeia și a zâmbit printre lacrimi. Probabil se uită de sus la mine chiar acum și se gândește, suroarea mea mai mică, wow! În seara aceea, Samantha stătea în biroul ei privind fotografia tatălui ei de pe birou. Un tânăr capitan James Ryder cu un zâmbet larg și o privire încrezătoare. Avea 32 de ani, în fotografie cu un an înainte de acea misiune finală. Tată, a spus ea încet, sper că ești mândru, încerc să fiu ca tine, să-i protejez pe cei mai slabi, să lupt împotriva nedreptății, să nu renunț niciodată, chiar și atunci când totul este împotriva mea. Telefonul a sunat. McGregor. Unchiul Dave, am auzit de Simmons, bravo, iubito. Cum ai aflat? A fost acum doar câteva ore. Am propriile mele surse, spuse McGregor cu un rânjet evident în voce. În plus, povestea s-a răspândit deja în toate bazele. Toată lumea vorbește despre generalul Ryder, care nu s-a temut să-și concedieze instructorul chiar în fața tuturor. Ai devenit o legendă, Sam. Nu vreau să fiu o legendă, vreau ca astfel de lucruri să nu se mai întâmple niciodată. Se vor întâmpla din nou, oamenii nu se schimbă repede, dar cu fiecare Holloway, cu fiecare Simmons pe care îl eliminăm, sistemul devine puțin mai curat, puțin mai echitabil. Și asta e deja o victorie. Samantha s-a gândit la asta. Știi, uneori obosesc. M-am săturat de lupta constantă. M-am săturat să dovedesc evidentul. M-am săturat să lupt nu doar cu inamicul, ci și cu al meu. Știu. Vocea lui McGregor s-a înmuiat. Și tatăl tău a obosit. Toți am obosit. Dar știi ce obișnuia să spună? Dacă nu eu, atunci cine? Cineva trebuie să suporte lovitura. Cineva trebuie să stea de gardă și dacă acel cineva obosește și cade, cine îi va lua locul? Cel pe care l-am crescut, cel căruia i-am dat un exemplu. Exact, Marisa Garcia nu va uita ce ai făcut pentru ea. Va deveni o ofițeră care îi va proteja pe ceilalți așa cum ai protejat-o și tu pe ea, iar cei pe care îi protejează vor proteja la rândul lor pe altcineva. Așa funcționează moștenirile, Sam. Nu vedem rezultatul final, dar știm că se va întâmpla. După conversație, Samantha a stat în întuneric mult timp meditând la cuvintele lui. Moștenirea, asta contează, nu faima, nu premiile, nu recunoștința, ci ceea ce lași în urmă, oamenii pe care i-ai schimbat, viețile pe care le-ai salvat, sistemul pe care l-ai făcut puțin mai bun. A doua zi a primit o scrisoare, anonimă, fără adresă de retur. Înăuntru era o singură frază, scrisă cu o mână tremurândă. Mulțumesc că nu m-ai lăsat să rup atmosfera. Soldat Kay Roberts. Christina Roberts, una dintre cele 8 fete pe care Simmons le-a împăcat. I-a scris Samanthei. Generalul a sunat imediat la arhivă și a cerut informațiile de contact ale Cristinei. O oră mai târziu au sunat-o înapoi. Roberts locuiește în San Francisco, lucrează ca asistentă socială, ajutând veteranii să se adapteze la viața civilă. Samantha a format numărul. O tânără a răspuns. Bună ziua, Christina Roberts? Da, sunt eu. General Samantha Ryder. Am primit scrisoarea dumneavoastră. Tăcere. Apoi un suspin înăbușit. General, nu credeam că o să suni. Am vrut doar să-ți mulțumesc că l-ai oprit. Mai bine mai târziu decât niciodată. Îmi pare rău că nu am venit la bază mai devreme. Îmi pare rău că nu te-am putut proteja. Nu e vina dumneavoastră, doamnă. Ați făcut tot ce ați putut și chiar mai mult. Când am aflat că Simmons a fost concediat, am simțit că pot respira din nou, ca și cum mi s-ar fi luat o greutate de pe umeri. Cristina, pot să te întreb ceva? Desigur, doamnă. Regreți că te-ai înrolat în armată? Pauză, una lungă. Nu. Regret că nu mi-am terminat serviciul militar, regret că l-am lăsat să mă înfrângă, dar nu regret că am încercat, pentru că acum știu, am fost suficient de puternică, el a fost doar un ticălos. Samantha a zâmbit printre lacrimi. Ai fost și rămâi puternic și știi ce? Dacă vrei pot aranja reintegrarea ta, te pot readuce în serviciu. Ești încă tânăr, îndeplinești toate cerințele. Doamnă, eu nu știu. Am 31 de ani și mi-e frică. Mi-e frică din nou de asta. Nu va mai fi niciun din nou, spuse Samantha cu fermitate. Îți promit, nu în baza mea, nu sub comanda mea. Cristina tăcea gânditoare. Pot să mă gândesc la asta?
Desigur, ai numărul meu. Sună-mă când te hotărăști. O săptămână mai târziu, Cristina a sunat. Răspunsul a fost da. O lună mai târziu a ajuns la baza forțelor aeriene Coronado pentru o a doua rundă de antrenament de bază. Samantha a întâmpinat-o personal la heliport. Bine ați venit acasă, soldat Roberts. Mă bucur să fiu înapoi, doamnă. Cristina a terminat cursul în 2 luni și nu numai că a promovat, dar a și demonstrat rezultate remarcabile. S-a clasat pe primul loc la tir, pe locul 2 la alergare de cross-country și pe primul loc la antrenament tactic. Instructorul ei, același capitan Rogers care o antrenase pe Marisa, a fost încântat. Doamnă, fata asta e aur curat. De unde ați scos-o? A fost întotdeauna aurie, capitane. Cineva a încercat doar să ascundă asta sub un văl. În ziua absolvirii, Samantha i-a înmânat din nou diploma, dar de data aceasta a făcut ceva neobișnuit. A sunat-o pe Marisa Garcia, care deja servea la bază ca locotenent junior. Locotenent Garcia, soldat Roberts, a început Samantha uitându-se la ambele fete. Amândouă ați trecut prin iad, amândouă ați înfruntat un bărbat care voia să vă înfrângă. Dar nu ați înfrânt și acum sunteți aici, puternice, încrezătoare, gata să serviți. Sunt mândră de voi, dar mai important, ar trebui să fiți mândre de voi înșivă. Pentru că ați dovedit ceva important. Nimeni nu are dreptul să vă hotărască destinul în afară de voi. Ambele fete au stat în poziție de drepți, cu lacrimile și roindu-le pe obraj. Și acum, a zâmbit Samantha, am o surpriză pentru tine. Soldat Roberts, ești repartizat la Forța Operativă Alpha sub comanda locotenentului Garcia. Veți lucra împreună. Fetele s-au privit una pe alta fără să-și creadă urechilor. Doamnă, dar tocmai am terminat de pregătit, a început Cristina. Și ce dacă? Instructorul tău te consideră pregătit, eu te consider pregătit și locotenentul Garcia confirmă. Deci totul e rezolvat, vei primi ordinele mâine. După ceremonie, Samantha le-a privit pe Marisa și Cristina vorbind, strângându-și mâna și râzând. 2 fete care fuseseră încercate să fie distruse, 2 vieți care ar fi putut fi distruse, dar perseveraseră. Și acum aveau să lucreze împreună, să se protejeze una pe cealaltă și să crească împreună. Asta e, își spuse Samantha, pentru asta merită să lupți, nu pentru idealuri abstracte, pentru oameni anume, pentru visele lor, pentru speranțele lor, pentru viitorul lor. Povestea lui Simmons s-a răspândit în toate bazele militare ale țării. A fost discutată, s-a scris despre ea și s-a dezbătut. Unii au lăudat-o pe generala Ryder pentru tenacitatea și integritatea ei, alții au criticat-o pentru vânătoare de vrăjitoare și distrugerea tradiției. Dar Samanthei nu-i păsa, știa că făcuse ceea ce trebuia. Și asta era mai important decât orice opinie publică. La un an după demiterea lui Simmons, statisticile bazei forțelor aeriene Coronado s-au schimbat dramatic. Rata de succes a femeilor la curs a crescut de la 72% la 86%. Numărul plângerilor de discriminare a scăzut la 0, numărul femeilor care au solicitat instruirea s-a triplat, baza a devenit un model pentru alții, a fost numită cea mai progresistă și cea mai dreaptă. Ofițeri din alte unități au venit să învețe din experiența sa și Samantha a înțeles, acesta era doar începutul, doar primul pas. Mai era mult de lucru, multă luptă, multe obstacole, dar acum știa, nu era singură. Alături de ea erau Marisa, Cristina, capitanul Rogers, sergentul Daniels și sute de alți oameni care credeau în dreptate. Armata se schimba, încet, dureros, dar sigur, iar Samantha Ryder era în fruntea acestei schimbări.